3, 2, 1 și acțiune. Stai, nu poți să lucrezi, nu, stai. Și acțiune! Bună seara, oameni buni! Bine ați venit la rubrica lui Adi Bobo sau lumea lui Adi Bobo Moldova în călduri. Avem știri. În primul rând vreau să felicit bărbații care de 8 martie s-au dus mangă la prietenile lor. Și bă, boilor, bravo! Nu faceți rasa de râs. Open your eyes. Open your eyes. Okay, wow. Cătălin Botezatul nu este gay. Așa a anunțat iubitul său. Prima păpușă sexuală din lume, fiți atenți, își vinde virginitatea. Aceasta costă $105.000. Eu aștept să ajungă pe menopauză. Cu $100 poate îmi face și mie. În grădina botanică din Iași, un grup de elevi împreună cu profesoara acestora au văzut un pui de puțangutan. Această specie de puțangutan atacă fetele virgine, așa că aveți grijă, băieți! McDonald's au scos meniuri cu specific moldovenesc, Happy Meal cu jumări, McChicken cu agude și, bineînțeles, milkshake cu păstăi. În curând, McDonald's vor scoate noul Super McChicken. În noul Super McChicken, angajații nu scuipă în el. E deja scuipat. Specialiștii de la NASA au anunțat că ciorile care stau în copacii din copou nu au niciun grad de rudenie cu cele care dau la buzunare pe mijloacele de transport în comun. Crea! Greuceanu, din povestea lui Ispirescu, a fost văzut în Palace. Aș vrea să ne întâlnim la mall. Aș vrea să ne vedem la mall. Hagi a anunțat că se retrage de la Națională. S-a descoperit că cele mai leneșe femei sunt pițipoancele. Tu nu vezi că îmi place să mă îmbrac frumos, man. Mă parfumez, man. Mănânc popcorn, man. Aceștia trebuie să bea un Red Bull ca să spele vasele. La mall, la mall. Aș vrea să. Hey, man, nu știu. Nu mai râdeți acolo. Bun, oameni buni, aceasta a fost rubrica lui Adi Bobo, lumea lui Adi Bobo Moldova în călduri. Ne vedem și data viitoare. Pace în bordei. Hei, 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 puoc! Hai, mai dăm una așa, da? Cât are? Cât Coafiura prezentatorului a fost asigurată de vulcanizarea Păcurari. 3, 2, 1 și acțiune. Stai, nu poți să lucrezi, nu, stai. Yes. Let me tell you why.